Conectarea aeriană a unui județ și a unui oraș este o condiție a dezvoltării. Pentru că într-o lume globalizată, investitorii străini își fac fabrici acolo unde pot ajunge cât mai ușor. În urmă cu 2 ani de zile, cursele externe care funcționau pe aeroportul nostru au fost practic abandonate de conducerea Consiliului Județean și de 2 ani de zile nu se poate zbura decât spre București. Trebuie să reluăm zborurile externe de pe aeroportul din Oradea și asta voi face în calitate de președinte al Consiliului Județean. Sunt mari probleme în ceea ce privește zborurile aeriene, numărul de pasageri s-a redus și practic dacă nu se dă un sprijin acestor companii, nici una nu va veni să opereze pe aeroportul din Oradea. Într-o primă etapă este obligatoriu să acordăm subvenții, asta trebuie să facem și asta din păcate n-a făcut conducerea Consiliului Județean acum 2 ani de zile, când printr-un parteneriat cu aceste companii s-ar fi putut menține zborurile. Pentru aceasta am demarat de pe acum, în calitate de primar al Oradei, o licitație pentru acordare de sprijin pentru companii, în așa fel încât să reluăm cât mai repede zborurile de pe aeroportul nostru. Județul se dezvoltă dacă miile de români care sunt plecați în străinătate sau au afaceri sau probleme de rezolvat în străinătate pot să ajungă mai repede acasă și mai ieftin. Trebuie să atragem fondurile europene care ne sunt la dispoziție. Din păcate, în acest mandat nu s-a depus niciun proiect european. Reluarea zborurilor este o condiție a dezvoltării, ea aducând mai mulți turiști în Oradea, dezvoltând serviciile de taximetrie, restaurantele, hotelurile și generând noi afaceri în Oradea și în județul Bihor.